Departe-vă sportul oanelor! Galina, Andrei, Valentina, Pruncu Ștefan, călătorul Vitalie. Voi, pretos, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea. Veșnica robie vrăjmașului și de legăturile cele nedezlegate a iadului am aflat dezlegare slobozește-ne și trece acum înaintea măririi tale într-o aceasta prea strălucită, prea slăvită și mântuitoare zi a Paștilor, o am adus de și pre noi. Ceea ce prea aceasta om aduce-o, prea iau-o, să rotăm și dintre să vom gusta fine, să a fie părtați binecuvântările tale cirești și toată boala și neputința lungă, de la noi cu puterea ta, când la dus sănătate, că tu ești izvorul binecuvântării și dădătorul vindicărilor, și ție slavă înălțăm, Părintele cel fără de început, a unul născut Fiului Tău și Preasfântul, și bunul de deas făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Amin.